Bine ați venit, dragilor din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Mă bucur să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 9 până pe 15 februarie, așa că dacă aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia RAC, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă reamintesc totuși că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce voi simțiți că rezonează cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți și să știți că apreciez enorm de mult fiecare comentariu de susținere, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Pentru cei care sunteți noi pe acest canal, dacă rezonați cu ceea ce spun eu, dacă simțiți că felul în care eu fac aceste lecturi vă aduce claritate, vă aduce ghidare, vă aduce o liniște interioară, vă invit desigur cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like, lucruri care nu costă bănuți decât pur și simplu plăcere, interes și bunăvoință. Haideți să vedem ce energie au dragii mei din RAC în această nouă săptămână de februarie. Care este energia voastră, dragilor? Opa! Sunt prea multe, haideți să mai încercăm. Care este energia, dragilor mei din RAC în săptămâna 9-15 februarie? Tot multe, haideți să alegem una. Și avem runa vikingă Kaunaz sau Kenaz. Ce ne spune aceasta? Este o rună care simbolizează un drum nou, dar în același timp ne vorbește și despre creativitate. Cred că veți ieși dintr-un blocaj, cel puțin blocaj de idei. Va fi o săptămână în care pur și simplu, orică veți avea vreo epifanie, veți fi așa, dintr-o dată brusc, ce să vezi, vă vine ideea, nu știu, poate să rezolvați o anumită situație sau idei, ieșiți dintr-un blocaj mental și eu aș mai spune că sunteți mult mai înțelepți, veți acționa mult mai înțelept. Dacă ați avut ceva probleme de sănătate, să știți că apar îmbunătățiri din punctul ăsta de vedere. Aveți o capacitate foarte bună de a vă recupera. Și trebuie să vă mai spun că o idee în mod particular, o idee de-a voastră, va face ca ori un adevăr, ori ceva ascuns să iasă la lumină, ceea ce vă deschide ori un nou drum, ori o nouă perspectivă. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din RAC în săptămâna 9-15 februarie? Să vedem. Este o energie rea deloc. Interesant. Uite că drumurile, vreți, nu vreți, o să le faceți, dar haideți să le luăm pe rând. Situația actuală avem o regină de monede. Poate că unii dintre voi aveți și ascendent în zodii de pământ, de ce nu, Taur, Fecioară sau Capricorn. Asta cu predilecție pentru cei care se regăsesc. Dar așa, pe general, această regină de monede îmi poate vorbi de o energie, în primul și în primul rând. O energie de lângă voi care poate să aibă
conotații materne, da, părintești, ca să spun așa. Putem vorbi de o energie care să vă sprijine, care să încerce să vă ajute, cineva care are cumva mereu resurse, mereu ceva, în special pe partea banilor. Bănuți puși la păstrare, de care nu știe nimeni și care este o energie importantă pentru voi, cel puțin din punctul ăsta material, în această săptămână. Dacă nu vorbim de această energie, putem vorbi foarte bine de voi și de faptul că sunt lucruri care le țineți pentru voi, sunt informații sau poate chiar bănuți care voi le-ați pus bine deoparte și care le păstrați pentru situații, să zicem așa, mai problematice, ca să vă ajute să ieșiți poate dintr-un anumit impas. De ce o faceți? Pentru că vreți să progresați sau știți cumva, sau intuiți, mai bine zis, că doar așa puteți traversa o anumită perioadă sau o anumită situație. Ce nu prea este favorabil pentru voi în această săptămână, și aici va trebui să aveți un pic de grijă, am un 4 de cupe. Aș spune că nu vă lăsați pe tânjală, să zic așa, da? E posibil ca în această săptămână, cum să spun eu, ceva care vă cam plictisește, ceva care ori nu mai prezintă interes, ori pur și simplu o situație în care persistă o anumită rană la nivel emoțional care să vă facă să nu fiți atenți de fapt la miezul problemei sau să vă facă să nu fiți atenți la ce este cu adevărat important. De asemenea, prea multă siguranță, nu știu, stați așa că încerc să găsesc o exprimare cât mai coerentă și cât mai clară. Să presupunem, cele mai bune sunt exemplele pentru a mă face înțeleasă. Poate că voi sunteți, să zicem, într-o relație de multă vreme și voi dați, dom'le, sunt cu persoana asta, nu se mai întâmplă nimic, suntem vorba aia de atâția ani, adică dați ca și cum este sigur tot până la sfârșit. Nu cădeți în această capcană. Pentru că mai ales atunci când, de exemplu, există o situație în care sunt implicate mai mult, cel puțin două persoane sau chiar mai multe, că acum nu putem vorbi neapărat de situații, numai de situații romantice, putem vorbi de orice fel de situații și sociale și de muncă și de ce vreți voi. Acolo trebuie, din când în când, e ca o plantă pe care dacă din când în când o uzi sau o sapi, îi dai ceva, o hrănești, moare. Așa că prea multă siguranță pe voi înșivă s-ar putea să nu prea vă beneficieze în această săptămână. De asemenea, putem vorbi de o rană mai veche care vă face pe voi să stați mereu în defensivă, care vă face să nu vedeți șansele, să nu valorați exact ce este cel mai important pentru voi. Iar aici trebuie să aveți un pic de grijă pentru că alminter poate juca un rol defavorabil pentru voi. Paradoxal, ce poate fi favorabil pentru voi este un 5 de monede. Și știu că poate o să gândiți cum poate să fie o adversități financiare să fie în favoarea mea. Atâta timp cât, chiar dacă este o carte aparent cu o energie negativă, dar este pe o poziție pozitivă, atunci ea ne spune, schimbă oarecum conotația. De ce? Pentru că spune în felul următor: chiar dacă această săptămână pentru voi e posibil să aveți parte de anumite adversități, în special e adevărat pe parte materială, dar nu numai, anumite piedici, totuși să știți că aceste lucruri care aparent sunt negative și sunt de nedorit, pe voi vă vor ajuta. Paradoxal. Și haideți să vedem cum. Ia uite cum vă vor ajuta să cântăriți foarte bine toate aspectele în așa fel încât să vă axați pe ce este mai important.
această stare, că poate să fie o stare de însingurare, poate să fie o stare de-a voastră în care să ziceți, domnule, eu mă lupt singur, singură, da? Sau faptul că nu primiți ceea ce voi considerați că ați merita. Dar asta vă va împinge să vedeți cu adevărat și să le analizați în același timp aceste posibile obstacole și să vă dați seama, domnule, de fapt, ce este important pentru mine. Această stare vine în urma unei schimbări care apare în această săptămână și care, cel puțin pe planul financiar, pe voi, vă va împinge să puneți la păstrare, mai ales că avem și această regină de monede, să puneți la păstrare într-un loc numai de voi știut, dar într-un loc cu totul diferit de cel pe care l-ați folosit până acum. Ca să mă explic, dacă până acum, de exemplu, ați ținut banii doar în bancă, uite, săptămâna viitoare se întâmplă ceva ce pe voi vă împinge să luați o decizie, să vedeți real cum stă situația și să spuneți, bun, în bancă, lasă că îl iau eu și îl pun și sub saltea, cum făcea bunica. Da? Deci, cred că m-am făcut înțeleasă, cel puțin din punctul ăsta de vedere material. Așa, per general, cum am mai spus, vă va împinge să fiți mult mai preciși, mult mai atenți pe ceva ce este cu adevărat important pentru voi. Tocmai de aceea, acest 5 de monede joacă totuși un rol favorabil pentru voi în această săptămână. Ce puteți voi controla? Și avem un paj de monede. Păi, la fel, cu precădere, cei care aveți poate un ascendent sau multe planete în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, voi puteți controla poate când să începeți un anumit studiu, un anumit curs, când să profitați de un nou început care poate veni în viața voastră. Ce informații necesare trebuie să obțineți. Cumva, dacă există un plan, dacă există un proiect în care voi vreți cu adevărat să reușiți, să știți că puterea stă la voi și stă foarte mult pe informație. De asemenea, tot la voi stă un nou început profesional. Cum, dacă vorbim, nu știu, și de partea asta sentimentală, aș spune că putem vorbi tot de monotonie, să știți, și în relații. Depinde, controlul stă la voi. Ce fac? Mă pun în acțiune sau hai, lasă că o să fie bine și nu iau nicio atitudine? Este de fapt îndemnul acestui paj de monede care ne vorbește atât de inteligență, ne vorbește de diplomație, de meticulozitate, dar desigur ne vorbește și de dorința de a acționa, de a dea un nou impuls poate unei relații sentimentale și nu numai. Cum de asemenea eu aș spune că la locul de muncă e posibil, mai ales pentru cei singuri, să vă atragă cineva care poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar cumva, de moment cel puțin, nu apare implicare emoțională. Dacă asta vă întrebați. Nu apare implicare emoțională, apare posibilitatea unui început cu această energie, dar de moment nu există implicare emoțională. În schimb, ce să vezi, ce nu puteți voi controla, fix arcanul vostru, dragilor, avem carul care vă reprezintă ca și zodie și care ne vorbește, cum am mai spus, de drumuri. Se pare că nu vor fi drumuri, călătorii programate, sau cel puțin nu în mare parte, dar veți vrea, nu veți vrea, trebuie să fiți hotărâți și probabil cel puțin un drum în această săptămână aș spune că aduce foarte multă dinamică și posibil schimbări, ori de localitate, da, de rezidență, poate din cauza muncii sau putem vorbi și de un drum care vi-l aduce, să zicem, cineva poate chiar de rang înalt.
dar este pentru ceva care merită atenția voastră și este un îndemn la acțiune. Da? Ambele cărți ne vorbesc de acțiune, de hotărâre, de curaj în primul și în primul rând și vă dați seama că pentru a reuși acest drum este important. Haideți să vedem și care este Cavalerul de Dragoni și ce mesaj are pentru voi în această săptămână. Și avem Ceres și Bond, dragonul Bond, numărul 1, care de asemenea ne vorbește de noi începuturi și spune așa: abundență, varietate, fericire te vor face abundanța, varietatea, fericirea își fac drum în viața ta, este timpul să culegi ceea ce va veni. Asta îmi spune că tocmai de aceea, probabil cel puțin o călătorie, un drum în această săptămână este pentru a obține o reușită, un succes, pentru care tu ai muncit foarte mult. Pentru care tu ai muncit foarte mult și care îți va aduce bucurie, să știți. Vă va aduce bucurie. Eu tocmai de aceea și această rună ne vorbește oarecum de capacitatea de a recupera ceva pentru unii, dar de asemenea de a aduce un suflu nou în viața voastră. Așa cum bine am văzut, ori e vorba de un adevăr, ori e vorba de ceva care se iese la lumină în sfârșit, care capătă o anumită lumină, o anumită claritate. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru această nouă săptămână de februarie. Dacă ați rezonat cu mesajele, cu modul meu de a face lectura, atunci eu mă bucur că ați rămas aici alături de mine și chiar și pentru cei care poate nu au rezonat sau poate nu v-a plăcut foarte tare felul în care eu citesc cărțile, nu e niciun fel de problemă, puteți căuta poate în alte părți, oricum tare mult m-aș bucura pentru cei care poate n-au rezonat sau eu nu sunt nici ultima Coca-Cola din deșert și nici nu susțin că eu dețin adevărul absolut. Așa că singura mea rugăminte este aceea: nu v-a plăcut, nu ați rezonat, pentru cei care se găsesc în această situație, căutați în altă parte, dar nu atacați mesagerul, pentru că e un canal în care eu respect oamenii și la rândul meu cer bun simț și respect. În tot cazul, eu vă mulțumesc tuturor și în special celor care aleg ca de fiecare dată să fie aici alături de mine. Vă urez tuturor de asemenea tot binele din lume, o săptămână cu multă energie pozitivă, să fiți așa înconjurați de liniște, de pace, de echilibru, și pentru că avem și Sfântul Valentin pe 14, să fiți înconjurați, dragilor, și de multă, multă iubire. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, zburați înalt, suflete frumoase.